Toată casa mea, Doamne, cât de minunat ai putut să fii când te-ai gândit să faci o mică împărăție de iubire. Din bunici, tată, mamă și niște copii, sărbătoarea vieții, i-ai adunat în jurul unei vetre, i-ai strâns în jurul unei pâini. Este lucrul cel mai minunat care ți-a ieșit din mâini. Și pentru cine știe să înțeleagă această mică împărăție de iubire pe care o numim casa noastră, este frumoasă numai întreagă. De ne-ar lipsi bunicii, am fi fără glorie, ca un popor fără istorie. Dacă ne-ar lipsi ăștia micii, ni s-ar stinge orice viitor, căci noi ne-a țintit mereu spre cer în pașii lor. Dacă nu s-ar mai întoarce tata de la treburi de pe afară, cu seninul, cu zloata, cât de trist ar fi băiatul, cât de nemângâiat ar rămâne fata, stâlpul casei s-ar frânge, priveliște de care și îngerii ar plânge. Dacă mama ar pleca sau nu ar mai veni, inima casei s-ar opri. Frumos ne amintim de Moise când repeta mereu lui Faraon: noi și tot ce este al nostru vom merge să slujim lui Dumnezeu. Frumos ne amintim de Iosua când repeta mereu: eu și toată casa mea voi sluji lui Dumnezeu. Este înspre înserare, dar parcă dinspre cer se aud oseanale. Dar ce-o fi printre îngeri atâta sărbătoare? Fiindcă pe pământ un copil se roagă pentru sora lui mai mică, pentru fratele lui mai mare. Este spre miez de noapte, dar ce-o fi printre stele atâta bucurie, că nu poate să adoarmă niciuna din ele? Fiindcă pe pământ se aud dinspre cer, înspre cer niște șoapte, e o mamă ce se roagă cu lacrimi fierbinți să-i fie copiii cu minți. E în zor de zi, dar parcă luceferii abia acum se aprind ca niște cerești veghetori, lumină grăbesc să-și trimită spre fruntea unui tată ce cere în rugă să-i fie casa ocrotită. Doamne, mai mult decât pentru apă și pentru pâine, mă rog și eu pentru casa mea de azi și de mâine, pentru ai mei care sunt, pentru ai mei care vor veni, pentru că știu că nu departe într-o zi tu mă vei întreba: unde ți-e turma care ți-am încredințat-o? Iar eu să-i răspund frumos: Doamne, iată-o, și tu să-i treci pe toți la dreapta ta. Numai de un singur gând m-aș tulbura, când va lipsi de acolo cineva. De aceea, în fiecare seară și în fiecare zor de zi, în inimă îi strâng pe toți și fac mănunchi de bucurii. Cu îngerii îi fac prieteni și plimb mereu din stea în stea și port în cântecul iubirii. Ascultă-mi, Doamne, rugăciunea și mută în ceruri toată casa mea. Amin.